Bun, salutare tuturor, eu sunt Andrei și vreau să spun că ăsta este sfârșitul la toate seriile de Minecraft. Da, nu că mă las de canal, dar vreau să le sfârșesc pentru că deja mă țin cu prea multe serii. Sfârșitul la toate seriile de Minecraft plus seria de Subway Surf plus seria de... Da, deci toate seriile de Minecraft și seria de Subway Surf, va rămâne doar seria de Deadpool, seria de Brothers A Tale of Two Sons și seria de Counter. Da, și vreau să încep o altă serie, dar nu vă spun când o încep. Bun, și da, cam atât a fost pentru episodul de azi. Nu o să pun intro la episodul ăsta pentru că, na, acum spun finalul și, na. Bun, deci da, eu am fost Andrei și vă salut. Pa!